Copiii și comorile lor sunt o bătaie de cap deodată. E ciudat cum comorile sunt ale lor, dar totuși cei mici se așteaptă ca noi, părinții, să avem grijă de ele. Și dacă unele comori sunt mici și îmi dau bătăi de cap pentru că le caut la 7 dimineața, altele sunt comori în adevăratul sens al cuvântului. Începând cu luna noiembrie, fiecare cititor va primi în pachetul lunar de la Povești cu Zvâc o ilustrație, o comoară pe care eu plănesc să o înrămez ca un strop de magie, iar această magie a fost făcută de Andreea Pop. Bineînțeles, am primit și cele 3 cărticele incluse în abonamentul lunar, iar pentru fiecare cărticică avem câte o cartolină cu detalii despre poveste, dar și întrebări și teme de discuție. Prima carte este perfectă pentru momentele de lectură în familie. Îi îndeamnă pe cei mici să participe activ la poveste, este interactivă și are 2 personaje pline de umor. Următoarea carte este o poveste sensibilă, semnată de îndrăgita autoare pentru copii Olina Ortiz, dar la finalul cărții găsim și câteva idei de activități semnate de Oana Morales. A 3-a carte mi s-a părut o alegere grozavă. Am vorbit deja despre ea și știți că îmi plac atât povestea cât și ilustrațiile, mesajul cărții și umorul ei inteligent. Aștept cu nerăbdare să vedem ce minunății vom descoperi în pachetul din luna decembrie de la Povești cu Zvâc și știu cu siguranță că va fi și o surpriză pentru mămici. Pa, pa!